Bună ziua! Vă salut, stupari! Spus mai fac și un filmuleț. Mi s-a cerut să mai postez și dacă totuși așa zic să vă arăt ce am achiziționat. Să vă dați și voi păreri care știu despre aceste turte, podișor, cu Aibă Live, de la Stuparu. Am luat așa. Am luat cu Ultra B. Am luat cu Ultra B doar două pentru a face teste pe o spun doar la un singur stup. Și am luat mai multe Apiluc, de la Apiluc, pentru de asta am mai folosit. Spar a fi foarte bune. Am luat niște rame, foiți, sper să fie bune, tot în astea am folosit. De la ETA. Încât să se rupă foarte ușor, să la cald. Acum asta mi se pare ce am observat. Tortele cu Ultra B sunt foarte moi față de podișori, sunt picuți mai tari. Și astea la Apiluc sunt chiar tari. Sper că asta să nu curgă de la astea cu Ultra B, să nu curgă pentru rame. Aștept de la voi păreri. Vă mulțumesc că ați urmat acest clip. Cine vrea și a plăcut acest clip, să dea un like și să aboneze. Vă mulțumesc tare mult. Vă doresc o zi bună.